Schimbarea începe cu tine. Arată că-ți pasă și implică-te. Întinde mâna ta către mâinile întinse spre tine. Bucuria celor din jur va fi împlinirea ta. Fii voluntar. Ajută România. O campanie a știrilor TVR cu sprijinul tuturor românilor. Pipăie cu atenție șaua bicicletei, încearcă materialul care acoperă ghidonul și ascultă foarte atenți indicațiile de pe margine. Este prima lecție de mers pe bicicletă pentru 6 nevăzători din Brașov. Instructori sunt 10 voluntari pasionați de ciclism. Adina are 11 ani, știe multe despre biciclete, dar nici măcar nu a visat să poată simți vreodată prin păr adiera vântului în timp ce pedalează. Obositor nu este, doar trebuie să te ții de ghidon și picioarele îți pedalează automat când văzătorul din față pedalează. Soren este unul din cei 10 voluntari ai Asociației Brașovul Pedalează. Bicicleta este un mod de viață pentru el. Nu e la primul drum cu o bicicletă tandem, dar cu siguranță e prima oară când cel din spate îl numește văzător. Pornirea este cea mai grea până intră o bicicletă în echilibru. După aceea trebuie să există o colaborare între mine și cel din spate. Deci dacă fac o curbă la stânga, anunț că fac o curbă în stânga, centrul de greutate merge un pic în stânga. Când dau din pedale, trebuie să dea și el din pedale după mine. Văzătorii de la asociație au căutat sponsorizări și au reușit să strângă bani pentru prima bicicletă în tandem. Bucuria nevăzătorilor pe care i-au plimbat a fost pentru ei cea mai mare răsplată. A fost super. Da, mai vreau. Ești atent? Pe șaua asta stă domnul de aici. Asta este șaua mea. Aici stau eu. Aici acum ați arătat și șaua din spate. Uite, asta e șaua ta. Am avut sentimentul acela că nimic nu mai îmi stă în cale. Toate problemele s-au rezolvat, totul este bine și că zbor. Consider că este foarte important ca și nevăzătorii să poată beneficia să poată să se bucure de mersul pe bicicletă și de libertatea pe care o dă mersul pe bicicletă. Pentru moment, 7 adolescenți nevăzători se bucură de plimbările cu bicicleta. Alți 6 copii s-au plimbat deja și abia așteaptă să crească pentru a putea ajunge cu picioarele la pedale. Voluntarii se gândesc să strângă bani pentru o a doua bicicletă. Văzători și nevăzători la oaltă, cu toții vor ca proiectul plimbărilor cu bicicleta tandem să meargă și de acum înainte ca pe roate.